Apocalipsa, capitolul 18, cu versetul 14, zice așa: Și roadele atât de dorite sufletului tău s-au dus de la tine, toate lucrurile alese strălucite sunt pierdute pentru tine și nu le vei mai găsi. Cei ce fac negoți cu acest lucru, care s-au îmbogățit de pe urmă ei, vor sta departe de ea, de frica chinului ei vor plânge și se vor tingui. Și vor zice: vai, vai, cetatea cea mare, care era îmbrăcată cu un foarte subțire, cu purpură și cu stăcojeu, care era împodobită cu aur, cu piatre scumpe și cu mărgăritare. Atâta bogăție într-un ceas s-a prăpădit și toți cârmacii, toți cei ce merg cu corabia pe mare, marinarii și toți cei ce câștigă din mare stăteau deoparte. Și când au văzut fumul arderii, ei strigau: care cetate era că cetatea cea mare? Care cetate era ca cetatea cea mare? Și își aruncau țărâna în cap, plângeau, se tângâiau, țipau și ziceau: vai, vai, cetatea cea mare, al care belșug de scumpături a îmbogățit pe toți cei ce aveau corăbi pe mare, într-o clipă a fost prefăcută într-un pustiu. Bucură-te de ea, cerule! Bucurați-vă și voi, sfinților, apostolilor și prorocilor, pentru că Dumnezeu v-a făcut dreptate și a judecat-o. Atunci un înger puternic a ridicat de jos o piatră ca o mare piatră de moară, a aruncat-o în mare și a zis: cu așa repeziciune va fi aruncat Babilonul, cetății ce mari, și nu va mai fi găsită, și nu se va mai auzi în tine nici sunet de aloate, nici cântece de instrumente, nici cântor de fluturi, nici cântător de trâmbițe, nici nu se va mai găsi la tine niciun meșter în vreun meșteg, oarecare nu se va mai auzi în tine vuietul morii. Și nu se va mai auzi în tine nici sunet de aloate, nici cântece din instrumente, nici cântător de fluturi, nici cântător din trâmbițe. Nu se va mai găsi la tine nici un meșter în vreun meșteșug, oricare nu se va mai auzi în tine vuietul morii. Lumina lampii nu va mai lumina în tine și nu se va mai auzi în tine glasul mirelui și al miresii, pentru că negustorii tăi erau mai mari pământului, pentru că toate neamurile au fost amăgite de vrăjitoria ta și pentru că acolo a fost găsit singur sângele prorocilor și ale sfinților și ale tuturor celor ce au fost junghiați pe
pământ.